ziua, dragii mei, mă numesc Kinga Șebeșcin și sunteți pe canalul meu de YouTube Drumul spre 50. Am avut în fiecare zi din studioul Ionuț Jarca, un studio foarte frumos din Oradea, unde m-am mutat și în fiecare zi postez ceva frumos despre cariera mea, despre sportul nostru preferat. Și azi aș vrea să vorbesc despre un program foarte frumos pe care l-am dezvoltat împreună cu echipa mea Capo, cu domnul doctor Alin Iova, cu doamna doctor Pușa Dorina Fărcaș și doamna doctor Olivia Ligia Burtă. Primul nostru proiect a fost Capo Sănătate pe Ghete, după care am înființat școala Capo, în care avem acum o echipă foarte frumoasă și azi o am pe Oniță Tunde, Sio Tunde. Tunde este invitata mea din mai multe motive. Ea a fost participantă la programul Metamorfoză și azi e și instructoare în școala Capo. Da. Și în Oradea. Da. Bine ai venit, Tunde, și azi aș vrea să vorbim un pic despre programul Metamorfoză, despre un program pe care școala Capo e foarte, foarte mândră pentru că la primul program lansat în 2019 a avut un succes enorm de mare și am vrea din ianuarie, adică de anul ăsta, din 2023, să începem un nou program și tu ai o poveste așa de frumoasă legat de acest program în care aș vrea foarte mult să vorbim un pic. Avem 30 de minute pentru că ar trebui să fie o conversație friendly, deci după cum se vede nu am pregătit nimic întrebări, pentru că este o discuție liberă în care noi două ar trebui să vorbim despre tot ce s-a întâmplat în programul Metamorfoză și în perioada asta să-mi povestești despre ce s-a întâmplat cu tine. Tunde, știu că nu e ok să începem câți ani ai și să povestești despre tine, Eu dar sunt mândră. Noi suntem o motivație și ar trebui să motivăm pe toți cei care se uită la noi și spun că eu nu pot, nu se poate, sau despre ce este vorba în programul Metamorfoză, în care s-a întâmplat o metamorfoză fizic și mental în viața ta sau în viața celor care au participat în program. O mică introducere despre program. Capo Sănătate pe Ghete era bazat pe programul în sine, era bazat pe un studiu medical în care am avut 100 de persoane. Ne-au reieșit niște rezultate frumoase și al doilea program, Metamorfoza, a fost s-a născut tocmai din Capo Sănătate pe Ghete, unde am avut rezultate spre întinerire, când foarte mulți au avut o experiență, o transformare, și am vrut să fie un program în care transformarea e și mai vizibilă, adică am avut în program medici, stiliști, psihologi, și aș vrea să discutăm un pic despre echipa. Toți cei care vă uitați la noi, puteți să intrați pe site-ul kangoclub.ro, unde avem un link despre Metamorfoza Capo și avem de la inmotion.media un articol foarte frumos. Mulțumesc frumos pentru cei care au vorbit frumos despre programul nostru. 27 octombrie 2021, în care echipa noastră, Capo, și mai jos, echipa cu care am avut colaborare,
Lăcrămioara Mezei, psihologă, Olivia Popovici, stilistă. Am avut despre participanți foarte multe rezultate frumoase. Deci puteți să găsiți pe kangoclub.ro descrierea programului și înscrierile începem de azi, dar aș vrea să povestească Tunde despre experiența în Kango Jams. Prima mea întrebare, pentru că trebuie să știu cum ai aflat de Kango Jams, cum ai aflat de noi? De Kango Jams am aflat în Carrefour Era, pentru că am magazin acolo, am o afacere și am auzit că se ține Tu ore. ești lady style vis-a-vis de Carrefour? Da. Și am auzit că se ține ore, am auzit că ai venit la noi în oraș și am zis, wow, vreau să încerc și eu. Asta când a fost? 2019. 2019, când noi am terminat studiul Capo și... Chiar după Guinness. După Guinness. Da. Ai participat la cea mai mare oră de... Am vrut, dar n-am reușit și știam că e cu înscriere și trebuie și nu puteam. Și totuși ce ai auzit tu în Oradea? Pentru că e un subiect foarte interesant. Pentru mine sunt curioasă cum ai aflat, de unde ai aflat și ce părere ai avut de programele. Mie tot timpul mi-a plăcut Kango Jams. Te-am urmărit pe internet, pe Facebook, te-am urmărit, dar nu știam că există în oraș la noi. Și când am aflat, atunci cu prima ocazie m-am dus la sală, chiar erai tu acolo și am intrat înăuntru și am zis că de mâine vreau să vin. Și ai zis, ok, te-ai uitat la mine, bustieră, ce să aduci, mâine te aștept. Tu câte kilograme ai avut atunci? 75. 75 și care era scopul tău? Ce te-a prins? Ce te-a motivat să vii la antrenament? Adevărul este că nu m-a prins niciun sport. Am încercat să mă duc și la sală și aerobic, dar nu am simțit să fie pentru mine. A fost așa că doar m-am dus așa ca să fac un sport și să slăbesc. Dar n-am avut rezultate. Poate că n-am fost eu destul de ambițioasă. Și după aia, când am venit la voi, mai ales prima oră, recunosc că a fost foarte greu. Am crezut că acolo o să mor. N-am mai avut nici aer, dar mi-a plăcut foarte mult. Și ai sărit până la final sau... Cu mici opriri și cu semne că te văd. Dar este foarte important pentru cei care ne ascultă, pentru că mulți sunt care zic, eu nu pot să fac. Dar m-am ambiționat, pentru că era sala plină și am văzut că toată lumea cum sare și cum se poate și am zis că și eu pot. Și cu timpul și cu treptat, tot am rezistat tot mai mult. Da, zici că a fost prima oră când ai zis că vrei să faci până la final sau te-ai mai răzgândit după aia, nu e pentru mine, te-a durut ceva, te-a deranjat ceva la prima oră? Că și asta e important. Nu m-a deranjat absolut nimic, în afară că am simțit durerea aia ca și când alergi, că nu ai aer, atât, dar știam că din cauza aia, când am avut eu starea bună pentru sport. Pentru că ai făcut înainte sport. Doar la sală. Deci sală, greutăți și atât, dar cardio n-ai făcut. Nu, foarte puțin. Nici nu mi-a plăcut. Dar te-ai dus de 2-3 ori pe săptămână la sală și ai încercat să slăbești și ai început... Da. Și cum n-ai... Nu știu. Poate care a fost... să comparăm acum atmosfera orelor de... prea monoton. Capo sau sală. Prea monoton, probabil că asta... Ce te-a lipsit de acolo? Muzica, oamenii, instructorul? Instructorul nu am ce să-i spun, nu are el nicio vină, că și el a încercat tot ce e posibil, dar probabil eu am fost de vină, că n-am avut ambiția aia și nu mi-a plăcut. Pur și simplu m-am dus doar parcă mergeam așa obligată, doar să mă duc. Asta că muzica, noi la fiecare program ne-am concentrat la terapia muzicii. Da.
Totdeauna vă zic, ce important e să te simți bine, să asculți muzică care te motivează, să fie stilul tău, ca tu acum, fiind și instructoare, înțelegi că eu, de exemplu, n-aș putea să fac antrenamentul pe muzică latino, că nu mă caracterizează. Trebuie să bubuie muzica, să simt în stomac, să văd lumea, să fie și trend, adică melodii noi care îmi plac foarte mult. Să trăiești muzica. Terapia muzicii și comunitatea este cel mai important. Acum, care a fost al doilea pas în care ai zis eu acum mă hotărăsc? Pentru că am simțit cât timp am stat la o oră, că pur și simplu m-am reîncărcat. Deci am plecat mai plin de energie, mai fericită, nu știu, nu m-am dus deloc obosită, epuizată, Deci pentru tine, înainte să devii instructoare, că ajungem și acolo, ca să înțeleagă și cei care ne ascultă ca clienți sau instructori, tu atunci m-ai văzut cu alți ochi. Da. La orice curs ce am ținut în 25 de ani, totdeauna am pregătit instructorii ca să fie entertaineri, ca să observe pe fiecare în sală, fiecare participant care intră, să ai 10, să ai 100 de persoane, să simtă că te ocupi cu ea, te uiți la fiecare persoană, motivezi, arăți că te uiți la ea, arăți că corectezi, că nu numai ca instructor să am sala plină. Toată lumea trebuie să simtă că ai avut grijă de fiecare. Tu atunci cum ai simțit? Cât de mult a contat prezența mea? Foarte că mult. Mă uit la tine, că ai avut vreodată senzația că azi nu s-a ocupat de mine? Nu, niciodată. Deci tu m-ai motivat 100%. Deci până când să te cunosc pe tine, eu n-am mai văzut o persoană așa pozitivă, plin de energie. Am zis că nu există așa ceva. Și să știi că am momentele mele. Și pur și simplu m-ai încărcat și pe mine. Deci când m-am uitat la tine, așa m-am încărcat și eu. Am uitat de toate, m-am concentrat să fac cât de cât corect pot eu la început și să rezist. Foarte mult mi-a plăcut. Și acum că ești instructoare, înțelegi că jobul nostru nu este totuși așa de ușor, pentru că și eu am momentele mele când nu mă simt bine, dar trebuie să arăți și trebuie să simtă lumea că tu în ce faci te simți bine și lași afară. Când ai intrat în sală, ai uitat toate problemele, tot ce ai avut în ziua aia și ești concentrată la publicul tău, la oamenii care vin la tine, pentru că tu motivezi și tu schimbi viețile lor și ora aia trebuie să fie și o oră de relaxare. Ești un psiholog, de fapt. Noi acolo pe scenă, trebuie să ne transformăm. Da. Acum de metamorfoză, pentru că este un program pe care împreună cu domnul doctor Alin Pușa și Olivia este al doilea program de care ne mândrim și am vrea foarte mult să povestești tu ce a însemnat pentru tine programul Metamorfoză și cum te-a ajutat în familie sau în business-ul tău transformarea sau programul Metamorfoză. Da. În primul rând a fost cea mai bună alegere din viața mea că m-am înscris în acest program, pentru că știu foarte bine, dacă nu mă înscriam, nu eram aici în ziua de astăzi, nu eram nici instructoare. Probabil că umblam la ore, dar asta m-a ambiționat. A fost o echipă foarte frumoasă și doctorii și cine au fost, toată lumea, și fetele, super. Și pur și simplu mi-a schimbat viața. Am avut vârsta metabolică 55 de ani și am ajuns la 27. Deci, Pușa, Alin, uitați ce am făcut.
Deci să scazi jumate din vârsta metabolică e Asta wow. a fost cea mai mare ambiție pentru mine, pentru că când mi-a zis Alin că 55 de ani, am zis wow, deci mai bătrână decât sunt. Deci nu ai răspuns la întrebarea mea. Câți ani ai acum? 44. 44 și când ai venit, acum 2 ani, 42. aveai 50 și ceva de ani la evaluare. Da, da. Foarte mult. Da, a fost un șoc pentru Foarte mine mult. și Vedeți ce înseamnă să ai kilograme în plus și să ai mentalitatea cu care te-ai luptat până ai venit la metamorfoză. da, da, așa este. Dar nu a fost foarte greu, a fost plăcut și pot să zic și pot să recomand pentru toată lumea și pot să zic că și pentru asta am devenit instructoare, ca să pot să transmit mai departe și fetelor ce am primit și eu de la voi. Că se poate, poți să faci o schimbare, să ai o viață mai frumoasă, mai sănătoasă. Oricum o să, cu permisiunea ta, o să punem poza înainte și după, pentru că eu îți spun sinceră, ați fost mulți atunci și nu mi-amintesc de tine. Știu. Deci Știu nu că mi-amintesc. ții minte. Pentru că mi-a rămas și am imaginea acum ce bine arăți și ce te-ai întinerit și când mă uit la poze, eu nu mi-amintesc de fata aia, nu mi-amintesc. Da, ai slăbit, dar care au fost parametrii măsurați de domnul doctor Alin Șipușa, care, în afară de vârsta metabolică, câte kilograme trebuie să slăbești? Păi, 12... Cât trebuia? Cât ți-a zis Alin să slăbești? 20, nu cred mai știu că. exact, dar cam acolo. Trebuia să, normal, să ajung la 65. Nu, la 55 ar fi normal și aș prefera și eu să ajung acolo. Dar oricum, am slăbit foarte bine în 6 luni, 12 kg și după aia am mai slăbit în continuare. Dar s-a schimbat, bineînțeles, și corpul meu, că s-a mai mult. S-a tonifiat. Da, exact. Musculatura deja cântărește mai mult. Pot să zic că sunt ok acum, la 59 de kilograme. Normal, deci mai ai 4 kg să ajungi la visul meu. Visul tău din tinerețe. Din tinerețe. Da. Ce părere ai despre programul Metamorfoză? A fost greu? A fost ușor? Nu pot să zic că a fost ușor, dar nici greu. Doar trebuie ambiție. Dacă nu ai ambiție și nu pui tu ceva în fața ta că da, vreau să fac pentru mine treaba asta, că doar pentru mine am făcut. Bineînțeles că după aia mi-a plăcut că mi-a spus toată lumea că arată foarte bine și ce te-ai schimbat, ce te-ai întinerit, că nu știau ce s-a întâmplat, că la nimeni nu i-a venit să creadă că de la Kango, da, de la Kango. Dar se poate. Cum ai făcut tu timp lângă business-ul tău? Pentru că știu că ai un business acolo în Carrefour, deci intrați la Tunde dacă sunteți la și Era. lucrez acolo. Păi, Cum se putea cu business și cu ce te-a ajutat fizic și mental transformarea? Cu ce m-a ajutat? Pot să spun că cu reclamă, bineînțeles, și am făcut sacrificii chiar foarte, foarte mari, că pentru că au fost când au trebuit să lucrez, eu trebuia să mă duc la ore, ori chemam vânzătoarea mea și stătea ea în locul meu sau venea băiatul. Și de multe ori, băiatul meu stătea el, dar de multe ori am închis. Deci am închis doar să mă duc pentru o oră. Da. Se poate închide orice business să te simți bine în pielea ta. Poți să faci orice sacrificiu, numai motive, toată lumea caută motive că nu poți, dar dacă vrei ceva chiar poți. Și eu am 2 copii, am lăsat copiii acasă, am venit și cu business. Câți ani au copii? 10 și 20. 10 și 20, dar poți să lași acasă sau cel mic, ai ajutor acasă? Da, am ajutor pe mama, dar e ok.
Dar dacă nu ar fi sau nu a fost ea lângă ei, puteai să lași acasă, că mai Puteam. sunt părinți care zic că Puteam. nu pot, că trebuie să stau sau nu am unde să las Ne copiii. descurcam. Îl aduceam cu mine, pe cel mic, De câte ori ai venit la antrenament? la program. Da. Păi la început făceam de 3 ori pe săptămână și ultima lună zilnic. Deci, Zilnic. și noi am mai avut și pandemia, pentru că am început metamorfoza, care a avut 6 luni perioada Da. de Și eu am ținut și slăbire online. Am sărit acasă online. și am avut aproape 3 luni când era online. Deci cei care sunteți interesați de programul, nu sunteți din Oradea, puteți să vă înscrieți pe site-ul kangoclub.ro, acolo vedeți detalii despre metamorfoză. Începem în curând, acum în ianuarie este momentul pentru o transformare. Cei care sunteți interesați și îmi scrieți mesaje, am invitat pe Tundea pentru că am vrut să vă povestească cum a pornit ea la drumul transformării și cum a ajuns acolo încât să fie mândră de cum arată acum. Deci se poate cu 2 copii, se poate cu un business frumos. Se poate. Când am avut și o ultimă evaluare. Atunci ce ai simțit tu când ai văzut comparația între prima și a doua? Foarte mândră de mine. Foarte. Și cred că și tu, că atunci mi-ai propus să devin instructoare. Păi cu rezultatele și cu motivația, pentru că tu acum poți altfel să motivezi cei care vin. Poți să ai o poveste foarte frumoasă, Da, exact. nu ai citit de undeva, nu ai copiat de undeva programul sau atitudinea ce ai acum. Tu poți acum să povestești despre experiența ta, ce s-a întâmplat cu tine și că se poate face, că e ușor de făcut, nu mai trebuie să faci timp. Timp și ambiție. Acum, cu timpul, ce program ai tu ca o femeie normală, casnică? Mă gândesc că și gătești acasă. Da. Dar ai schimbat și stilul de a găti? Cum te-a motivat metamorfoza? Că noi am avut și Beatrice Leahu a fost Nutriționista noastră și am avut un succes extraordinar și toate fetele care au urmărit programul lui Beatrice și azi gătesc sănătos. Da. Tu ai reușit să te menții și cum? Da. Eu, din momentul din care ne-am apucat de program, am început să gătesc separat pentru mine. Deci, acasă, pentru copii, la fel am gătit ciorbă, felul 1, felul 2, tot ce trebuie. Deci ai schimbat totuși... Nu, pentru ei am gătit, pentru că știam că nu o să mănânce ce mănânc eu, dar pentru mine tot timpul am avut caserola de mâncare care am făcut eu separat. Fiert sau la grătar, ce se putea, ce... Ai avut timp pentru așa ceva? Mă trezeam dimineața la 6. La 6 mă trezeam și îmi făceam mâncarea pe când să duc copilul la școală, să fiu gata și după aia mergeam eu la lucru. Și tot timpul cu caserola după mine am fost. Deci se poate și cu caserola. Da. Da, și mi-am dat seama Felicitări. că... Mulțumesc. Oricum și... te-am prins de mai multe ori. Treceam prin magazin și sub masă mânca... Și ai crezut că acum mănânc ceva. ceva. Și zis, acum te-am prins. Și nu. Vedeți că se poate. Au trecut 2 ani deja. Da. Când ai decis să devii instructoare, ce planuri ai avut pentru viitor? Când am devenit, am zis că aș vrea măcar un pic să pot să transmit și eu ce mi-ai transmis tu mie. Măcar o idee, să reușesc. Că dacă reușesc, atunci deja am un succes. Ai și reușit, puteți să urmăriți pe Tunde, pe pagina ta oficială, unde ai început să ții ore în Oradea. Da.
se și vede echipa, pentru că asta zic, că trebuie să ții echipa unită și cu motivația ta ai tot timpul oameni noi sau ții echipa totdeauna, ați ieșit în oraș, faceți evenimente împreună. Asta înseamnă că și comunitatea care te urmărește e lângă tine și eu nu cred că o să existe un moment în care, sau ai avut un moment în care ai zis nu mai pot, gata, atât a fost. Nu există. Cred că pentru Kango Jumps tot timpul o să am energie și timp. Pur și simplu iubesc. Copiii tăi au încercat ghetele. Da, amândoi. Că noi am avut un proiect cu copii. Da. Și tocmai discutam ce am putea să facem pentru părinții care n-au unde să lasă copii. Ne gândim să facem un loc de joacă ca să poată să vină și cei care n-au soluție, cum ai avut tu. Ce ai mai putea să povestești despre partea de metamorfoză, cu partea de psihologie, cu ce te-a ajutat? M-a ajutat foarte mult pentru că chiar când m-am apucat de Kango Jumps, pot să zic că am trecut prin cea mai grea perioadă din viața mea. Dar cu acest sport, pur și simplu am trecut mult mai ușor, m-am renăscut, am devenit mult mai fericită și mult mai pozitivă. Și te încarcă cu energie. Da, tot timpul. Pentru că metamorfoza are și o parte foarte importantă cu lăcrămioara Mezei, care v-a ajutat super, foarte mult. Foarte mult. Eu n-am umblat niciodată la terapie sau să discut când am auzit psiholog, dar n-am eu nevoie de așa ceva. Dar nu, chiar e foarte ok și chiar te ajută și descoperi lucruri care nici n-ai știut până acum și poți să discuți cu cineva care tot așa te încarcă. Deci, Beatrice, tot ce ți-a prescris ai putut să-l urmărești și să respecti? Programul? Da. Da, dar tot timpul am avut separat, nu era în comun. Ea ne-a făcut separat personal, pentru toată lumea. Da, chiar a fost o perioadă când eu am ținut post și mi-a scris separat pentru mine ce să mănânc și chiar a fost ok. Eu m-am ținut așa cum a trebuit și chiar și cu supele ne-au ajutat foarte mult și cu sucuri când am avut o săptămână de tras. Foarte ok a fost. Și deci eu de atunci pot să zic că mi-am schimbat stilul de viață, că nu mai gătesc așa pentru mine. Nu mai gătesc așa cum am gătit înainte, mănânc altfel. Sunt atentă. Cum mănânci? Sunt atentă, nu mai mănânc cartofi cu carne și... Seara, după ora 8? Da, mai este zile când, duminică, scăpăm. Și cu stilista Olivia Popovici. Da. Pentru că și acum la ediția a doua o să avem și pe ea. Cu ce te-a ajutat la transformare? Ți-ai schimbat stilul? Ce stil ai avut înainte sau ce sfaturi ai primit și dai mai departe? Avem voie să ne îmbrăcăm așa mai sexy, fancy, da. Noi care suntem... Da, ea m-a învățat că și mi-a dat seama că eu port deja, de fapt, mărimea S. Care de la L? XL. Și purtam numai haine largi și numai negru. Ok, acum sunt îmbrăcată în negru pentru că e culoarea și mea eu. Preferată. Și a mea. Da, nu, e o culoare elegantă. Da, dar și ne caracterizează. Deci doar negru aveam și numai lucruri mai largi, pulovere mai lărguțe și când m-au văzut, au zis că nu se mai poate așa. Și cu ea, cu ajutorul ei, am învățat să port culori. Ce nu făceam înainte? Nu îndrăzneam. Deci, Olivia Popovici, o poveste de succes, Onița Tunde, care cu programul Metamorfoză a ajuns un exemplu pentru comunitatea din Oradea. Am înțeles că înainte nu ai făcut sport. Acum sunteți 4 instructoare în Oradea, oficial. Da.
Oradea înainte, când am început eu să promovez Kango Jumps, era între orașele în care nu ajungea informația. Din Oradea n-am avut instructori care erau interesați de Kango Jumps, nu se făceau evenimente de sport, erau 2 fete care cred că după 2 ani de zile, cum au început în Oradea, au plecat din țară și au fost 2 săli în Oradea care făceau cu un instructor neautorizat, care n-au fost la antrenamente și n-au văzut niciodată, deci n-au venit pur și simplu, nici teorie, nici practică, nimic. Și când am început să fac planuri să vin în Oradea, și asta a fost un scop foarte, cum să zic, am vrut să fac ordine. La promovarea studiului Capo, feedback-ul din Oradea, din 380 și ceva de participanți, când am întrebat dacă a încercat Kango Jumps în Oradea, pot să zic că aproape 80% au încercat și au avut o părere foarte rea despre ghete și despre program. Pentru că n-au făcut corect. Sau nu aveau ghete corespunzătoare. Sau n-au avut ghete corespunzătoare. Acum poți să înțelegi ce înseamnă să faci cu un instructor autorizat, să faci pe ghete corespunzătoare și să faci un program care este adaptat pentru categoria, nu știu, vârstă sau patologii, să zicem așa. Mi-a trebuit 1 an ca să, cum am zis, să fac ordine și să arăt orădenilor că este un sport minunat, este un sport în care avem grijă de sănătatea oamenilor care vin la noi și un lucru foarte, foarte important la programele noastre, că sunt supervizate de medici. La antrenamentele Capo sau la antrenamentele Metamorfoză totdeauna erau prezente doamna doctor Pușa Dorina Fărcaș, doamna doctor Olivia Ligia Burtă și câteodată și domnul doctor Alin Iova. Deci noi totdeauna eram acolo, erau ei care, dacă ai avut vreo întrebare, puteai să pui. Dacă te doare spatele, dacă te dor genunchii, erau acolo. Și este un program unic în lume. Vreau să mă mândresc cu programele Capo și să încurajez pe toți cei care în viitor, ca instructori, vor să urmeze cursurile noastre medicale. Suntem în drum să publicăm studiul Capo din 2019 ca să ajute instructorii cu tot ce s-a întâmplat în studiu, toate rezultatele care au fost atunci, au reieșit din studiu, să poată să folosească pentru experiența lor, ca să poată să transmită. Și tot așa, programul Metamorfoză, care a avut un succes enorm de mare și vrem ca toți instructorii care ne urmăresc din altă țară să implementeze în sălile lor. A fost foarte, foarte important pentru mine să vorbesc cu tine, pentru că toți cei care sunt interesați și nu cred ce a reușit Tunde, să întrebați pe ea, pe pagina ei de Facebook Uniță Tunde, și toate postările și toate rezultatele care sunt acolo să fie un exemplu pentru fiecare. Eu am și postat poză veche, pentru că acum toată lumea spune că pentru tine e ușor, că e slabă. Dar nu. Asta e încă un lucru foarte important să spunem. Da. Ce ușor e pentru voi, dar veniți cu noi și veniți să încercați și să implementați. Poți să fii și tu ca noi. Și eu spun tot timpul și nici eu n-am fost tot timpul așa. Dar poți să faci o schimbare în viață. Acum noi vorbim și de statutul de participant, eu ca fondator, tu ca instructoare acum. Deci noi putem acum să ne mândrim cu tot ce am realizat. Foarte mult. Și ca să vadă toți cei care au trecut vârsta de 40 de ani și zic, da, după 40 de ani metabolismul meu nu mai funcționează,
că eu sunt bine așa cum sunt, că sigur că ai auzit și tu povești de... Da. Și au vrut, te-au descurajat colegii sau familia ta vreodată în tot ce ai făcut până ai ajuns aici? Familia mea nu. Era alături de mine, dar așa cunoștințe știu că vorbeau așa că n-ai ce face, numai să mergi să sari Da. și pentru ce-i bun, că la vârsta asta de ce-ți mai trebuie. Vezi? Da, dar după aia, când au văzut că ce rezultate am avut, Și ce au mai zis despre Congo Jams, pentru că mă interesează și părerile negative, ca să putem să explicăm că nu este adevărat. nu știu dacă ce-i bine să țopăiești acolo, acum... Da, și crezi că e țopăială Că ce facem noi? Nu, e chiar lucru. Cum să fie o E- țopăială? e Da, lucru mulți in- zic, țopăiți, săriți... Noi muncim Nu, acolo o oră. nu e așa de ușor. Pentru mulți care ne văd, ce ușor e Da. să săriți acolo. Da, Nu e așa ușor e. să sărim acolo. Așa, eu cred că așa gura lumii tot timpul nu poți să oprești și invidia și asta e genul ăla de om care niciodată nu o să se urce pe ghete, că preferă să stea în fața televizorului la o telenovelă, poate, dar sunt oameni pe care putem schimba, convinge și nu cu vrăjală, chiar putem arăta exemple, cum ai zis și tu. Eu tot timpul le arăt și poze. Uite, așa am fost și acum sunt așa și poz. 6 luni am ajuns așa dacă vreau. Dacă ai ceva să transmiți pentru generația noastră care peste 40 de ani, eu vorbesc de drumul meu spre 50 și eu Nici mă eu nu bucur mai am foarte mult. mult ca ești în echipa Forever Young. Da. Echipa mea Forever Young e de când am început să fac Congo Jams din 15 ani și toți instructorii care au început cu mine acum au peste 40 de ani sau peste 50 de ani. Și aș vrea chiar să vă uitați pe paginile lor de Facebook cum arată echipa care nu s-a oprit, echipa care sare pe ghete, țopăie, face exerciții, transpiră, elimină toxinele din corp și rămâne forever young. Așa este. Deci, cei care treceți peste 40 de ani și veniți cu noi, eu ajung mai repede, în câteva zile ajung la 50 de ani, dar vreau ca tine să motivăm și să arătăm că drumul spre 50 sau peste 50 poate să fie ușor, cu menopauza acum, nu știu. Încă nu-i cazul, dar ajută, cred că. Să încheiem podcastul cu partea asta de care nu am vrea să vorbim, dar urmează și prin sport uiți, pentru că și tu ai acum 25 de ani metabolic, adică asta contează, Da. că te-a ajutat fizic și mental ca să te menții în formă și să rămâi tânără. Deci se poate rămâne tânără Se poate. cu Eu programele. Eu chiar nu mă simt de 44 de ani. Chiar se poate. Și nu m-am gândit că chiar sportul o să devină stilul meu de viață. Și recomand pentru toată lumea, din tot sufletul meu. Urăsc cuvântul spre 50, dar văd energia asta care acum ne transmitem și chiar mă mândresc cu rezultatele noastre. Mă bucur foarte mult că ai făcut parte din această transformare și că în viitor... Eu îți mulțumesc că te-am cunoscut. Altfel nu eram aici. Și despre metamorfoză. Să începem o grupă nouă în care toți cei care ați participat să distribuiți momentele frumoase, să distribuiți imaginea voastră, ce bine arătați, ce bine vă simțiți și să motivăm generația noastră să rămână mereu tânără cu programele noastre frumoase. Așa este. Dacă mai vreți să transmiți ceva...
Vă așteptăm la sală. Nu mai băgați motive. Chiar vă rog să veniți și să faceți sport. Și de când faci, asta este iarăși important. Așa, în general, cam câte ore ai făcut pe săptămână? 5? 10? Când ai zis că ai fost în fiecare zi la antrenament. Păi, Ai venit în fiecare zi, să zicem. în fiecare zi am ținut de luni până vineri, dar atunci pe vremea aia făceam o oră jumate antrenament. Da, mi-amintesc. Deci cu o oră jumate pe săptămână în fiecare zi, Da. așa arată Tunde. Ai ceva, poți să zici, dacă te doare undeva, plus ai avut un moment, îmi amintesc când ai avut cu genunchii. Am avut menis fisurat, tendon fisurat, aproape ruptură și cu domnul doctor Alin Iova. Și pe ghete. Și pe ghete, da, am făcut tratament fizio, kineto, 2 luni și după 2 luni m-am urcat pe ghete. Deci, putem să spunem că recuperarea ta a fost mai rapidă pe ghete decât fără ghete. Da. Ai urcat direct pe ghete după 2 luni de zile? Da, și la terapie am început să sar și acolo. Și acolo am făcut și pe ghete ultimele 2 săptămâni și după aia, după 2 luni, am continuat, parcă nu s-a întâmplat nimica. Și acum te doare când sari? Niciodată. Și se vede ceva, e umflat, e... Nu, nimic. Și ai avut... Ce diagnostic ai avut? Menis fisurat, tendon fisurat. Și sare pe ghete. Aproape ruptură. Deci eram acolo, pe aproape. Da. Felicitări. Mai vrei să slăbești sau mai vrei o transformare? Aș mai vrea 4 kg. Și e greu? Parcă acum e mai greu, pentru că parcă stagnez, dar sper că reușesc. Aici este un lucru foarte important. Corpul tău s-a adaptat obișnuit. și s-a obișnuit deja de antrenamentele ce facem. Trebuie să schimbăm un pic în structura antrenamentului, să dăm un șoc organismului ca să stimulăm mai mult și vreau în 2 săptămâni sau într-o lună, hai să zicem așa, ca să atingi scopul și anul 2023 să fie un 55 kg, 25 de ani Da. metabolic și îți doresc ca să atingi toate scopurile ce propui în 2023 și împreună să ducem mai departe flacăra de Kango Jumps, flacăra sau energia pe care noi împreună am realizat aici în Oradea. O să invit și pe cei care predau în Oradea pentru că vreau să cunoască lumea, vreau să vadă ce este de fapt un antrenament sănătos, cum arată instructorii din Oradea, cum trebuie să arate un antrenament și vreau ca toți cei care se uită la noi și cum repetăm acum pentru că podcastul e spre 50, drumul spre 50, să fie motivați și să participe la antrenamentele noastre frumoase. Mulțumesc foarte mult și îți doresc frumos. un an nou fericit. Mulțumesc la fel și ție. See ya! See you.